Cred că ai punctat bucățica vulnerabilă a dezvoltării personale în momentul în care începem să ne căutăm, începem să ne observăm, să ne descoperim și să ne vindecăm în ghilimele, începem să nu-i mai acceptăm pe ceilalți din jur, nu așa cum îi acceptam înainte. Bună seara, sunt Mădălin Dumitru și vă spun bun venit la un nou episod de podcast pentru suflete. Să știți că mi s-a făcut dor de voi și vă mulțumesc că sunteți într-un număr atât de mare, mai ales astăzi când vă prezint un nou membru al familiei podcastului pentru suflete și anume Mihaela Cara, un membru al familiei care vine să vorbească și să dezbatem un subiect atât de prezent, atât de controversat și anume echilibrul real emoțional. Vom dezbate, bineînțeles, din toate perspectivele ce înseamnă acest echilibru real. Mihaela, bună seara! Bine te găsesc, Mădălin. Și eu bine te regăsesc și te recunosc pentru faptul că vrei să contribui la o lume mai conștientă. Ăsta e și motivul pentru care în continuare te recunosc că ești prezentă astăzi aici. Așa este. Mihaela, vorbim de echilibru real, minunat, nu suntem nici primii, nici ultimii, nici singurii. Din ce poziție îți vei spune tu părerea în această seară? Aș zice interesant, aș zice că îmi spun părerea din punctul de vedere al omului, al femeii, al psihoterapeutului, ca să aduc partea mai științifică, din punctul de vedere, voi vorbi în această seară din punctul de vedere al unei ființe care caută constant evoluția. Interesant, cumva a căuta constant evoluția înseamnă a asigura un echilibru sau îți asigura un viitor, pentru că ești prezentă în tot ce înseamnă informația asta, te face să o dai cumva și mai departe. Hai să ne înțelegem ce înseamnă acest echilibru real și cum să ne raportăm la el. Mă voi referi la echilibrul emoțional, pentru că este ceea ce ne cam dezechilibrează în viața de zi cu zi. Emoția, adică. Nu că ar fi de vină emoția, ci că ar fi de vină modul cum gestionăm ceea ce se întâmplă în corpul nostru când apare o emoție intensă. Am căutat echilibrul acesta, aș zice, încă din adolescență. Bineînțeles că la vremea aceea nu știam ce caut, dar aveam nevoie să fiu bine eu cu mine. Am pornit pe drumul psihologiei, am pornit cu ideea de a susține alte suflete, de fapt de a susține copiii, și am ajuns aici, în rolul de psihoterapeut, dar rămân în continuare un om care caută echilibrul emoțional. Și am descoperit de-a lungul anilor că, dincolo de a mă raporta la viața de zi cu zi, e nevoie să am mai multă cunoaștere despre cum funcționează creierul, corpul și caut constant. În afară de partea profesională, pe care o duc într-o dezvoltare continuă, caut și la nivel personal. Mihaela, îmi poți spune, te rog frumos, de ce indicatori ne folosim noi reali în momentul în care alergăm sau ne setăm acest echilibru? Pentru că toată lumea vorbește de un echilibru, însă, din punctul meu de vedere, echilibrul este perceput diferit, în primul rând, de la individ la individ, iar ceea ce înseamnă echilibrant pentru mine s-ar putea să însemne copleșitor pentru tine sau mai mult de atât, un lucru care să nu îți facă bine deloc în prezentul tău. Așa este.
Ceea ce poate deveni echilibru pentru mine nu este valabil pentru toți ceilalți din jurul meu. Dar în momentul în care îmi observ mintea, îmi observ corpul, și observ că emoțiile care apar emoțiile care apar, pe care le resimt în corp, pot să le accept și să las corpul să-și facă autoreglarea lui, pentru mine asta înseamnă echilibrul. Odată ce aceste emoții ajung să aibă reacții și să se manifeste, nu asta înseamnă că ele deja au fost acceptate de corpul nostru? De corp, da, nu și de minte. Pentru că de multe ori când apare o emoție, o stare neplăcută e puțin spus, pentru că de multe ori simțim efectiv copleșire emoțională. De fiecare dată când apar aceste stări, mintea sau aceste emoții, mintea începe să producă tot felul de scenarii ca să scoată corpul din această copleșire sau suferință. Când vorbesc despre acceptare, vorbesc efectiv despre acceptarea cu mintea conștientă a ceea ce se întâmplă. Corpul are inteligența lui, creierul are inteligența lui, e nevoie de minte să vină cu această conștientizare a ceea ce se întâmplă. Ca noi să echilibrăm, e necesar să, din punctul tău de vedere, să ne folosim de inteligența minții sau de complexitatea sufletului? N-aș pune un sau, aș pune un și. Pentru că suntem un întreg, așa e în regulă pentru mine să gândesc acum și asta mi-a adus mai mult echilibru, că tot vorbeam. Suntem un întreg între suflet, corp și minte și sunt convinsă că nu se poate niciuna fără cealaltă. Dar raportul între minte și suflet crezi că este de 50-50, a trăi în suflet 50% și în minte 50%? Nu. Ca să vin din o abordare spirituală, am convingerea că sufletul ghidează. Dar nu putem să funcționăm în viața de zi doar din abordarea spirituală. Și atunci e nevoie să aducem completări din ceea ce se întâmplă cu mintea noastră, cu creierul nostru, să aducem completări cu ceea ce știm despre corp, astfel încât să putem crea această existență în viață un pic mai ușor. De fapt, nu știu dacă o creiem. Ne ușurăm viața de zi cu zi. Crezi că mintea este o protecție a sufletului? Nu neapărat o protecție a sufletului. Suntem obișnuiți să vorbim în metafore, așa că... Da, și cred că o să vorbim toată întâlnirea așa. Nu este o protecție a sufletului. Cred că mintea este o formă de a intercepta ceea ce se întâmplă în viața asta, pe pământ. Adică ne folosim de cele 5 simțuri care s-au demonstrat științific că nu sunt doar 5, sunt mai multe. Ne folosim de cele 5 simțuri ca mintea să creeze, creierul să creeze o percepție despre ceea ce se întâmplă în mediul înconjurător. Mintea este de multe ori mesajul emis în urma acestei percepții. Dar totodată am pornit această discuție spunând că sufletul contează mult mai mult și are o influență mult mai mare și întrebarea este dacă noi putem proiecta în funcție de informațiile pe care le-a stocat mintea de când suntem noi și până în prezent, ce facem cu sufletul care valorează și contează mai mult și a stocat informații de la începuturile creației totale. Aduc perspectiva mea așa și o să specific de fiecare dată că este perspectiva mea din ceea ce am înțeles eu până acum. Sufletul are o misiune.
O fi adevărat, nu o fi adevărat, certitudini nu avem în nimic. Dar merg pe această perspectivă a mea. Sufletul are o misiune, dar are nevoie de corp și de creier să-și aducă la împlinire această misiune în viața asta. Că vine la pachet, și repet, este o perspectivă, nu avem certitudine, deși s-au făcut tot felul de cercetări, au apărut și demonstrații, sufletul vine la pachet cu o anumită energie, care vine ca bază, de care ne folosim ca bază, împreună cu ceea ce formează ca energie mintea mea și corpul meu. Adică ceea ce gândesc și ceea ce simt în viața de zi cu zi îmi formează energia acestui corp, acestei ființe. Și dacă sufletul real are o misiune și un destin, întrebarea este, nu are el capacitatea necesară să echilibreze atât mintea cât și corpul prin deciziile pe care le va scoate în față ca alternative? Are, dar există un dar. Ceea ce se întâmplă în copilăria noastră își pune amprenta foarte mult pe conexiunile creierului. Și atunci dacă corpul meu nu este îndeajuns de susținut de mintea mea, astfel încât să-și facă treaba fiecare într-un mod cât mai sănătos, sufletul nu-și poate îndeplini misiunea. Probabil de-aia și ales să vină aici, în corpul ăsta, folosindu-se de creier și de corp. Dar cu toate acestea, el are o misiune clară și el reprezintă cea mai mare putere poate din univers, în micro sau în macro. Foarte interesant pentru că am intrat într-un paradox, continuând discuția așa, și este important ca voi de acasă să luați părți care rezonează cu gândirea și rațiunea voastră și așa cum vă spun de fiecare dată, vă încurajez să vă întăriți propria rațiune. Ce înseamnă pentru un adult ca și proces o echilibrare emoțională, dar nu mi-o spune ca și concluzie, ci care sunt procesele prin care el ar trebui să treacă ca să fie apt de a înțelege? Aș începe să povestesc despre asta pornind cu niște etape de dezvoltare. Pentru că echilibrul emoțional diferă de la o etapă la alta. Asta înseamnă că avem etapa copilăriei, etapa adolescenței, etapa tinereții, etapa adultului. Nu aș vrea să intru în detalii științifice prea mult sau academice, dar echilibrul emoțional în copilărie depinde foarte mult de echilibrul emoțional al mamei, de sistemul nervos al mamei. Sistemul nervos al mamei echilibrează sistemul nervos al copilului, co-reglează. Este misiunea, dacă vrem, sau rolul mamei în viața copilului, să-l învețe despre cum funcționează lumea și să-l învețe, mai mult indirect, despre cum ne putem raporta corporal și mental față de lume. Asta vine cu o responsabilitate a mamelor să se educe sau vine cu o responsabilitate de a-și asculta pe deplin sufletul? Da, dar dacă din mica copilărie mama nu a avut ea însă și această coreglare de la mama ei și de asta ziceam că povestesc pornind de la aceste etape de dezvoltare, nu reușim să ne mai ascultăm sufletul. Sau mama nu reușește să-și mai asculte sufletul. Pentru că ceea ce se întâmplă în viața de zi cu zi, inclusiv a copilului, a preadolescentului, a adolescentului, poate să fie atât de provocator și de copleșitor emoțional, dar și informațional, astfel încât copilul, adolescentul, viitorul adult să nu își mai poată asculta sufletul, să nu mai perceapă acea voce a sufletului, adică intuiția,
ci să perceapă acea voce critică a minții care este introiectată încă din copilărie. Practic, noi încercăm să evităm somatizarea prin aceste proceduri de conștientizare? Nu, pentru că somatizarea se produce oricum. Adică noi nu putem controla atât de bine corpul încât să nu resimțim stările. Dar dacă ar fi să-l Așa. putem controla, ar fi unul dintre obiective evitarea durerii? Da, ajungem să controlăm în ghilimele prin disociere. De fapt, nu mai simțim nimic sau mai nimic din ceea ce arată corpul. Da, poate să fie o evitare a durerii. Devenim ca niște roboței, mai degrabă. Dar crezi că dacă am evitat durerea, am ajunge oare noi cu adevărat la înțelepciune sau binecuvântare? Nu evitând-o, ci acceptând-o. Deci Da. ea este utilă. Da, dar e nevoie să o văd că este. Pentru că sunt destui oameni care nu văd suferința reală și o percep doar ca pe ceva care așa trebuie să se întâmple. Adică e normal să suferim. Da, e normal să suferim, pentru că se întâmplă asta în viața de zi cu zi, dar trebuie să înțeleg și de ce mi se întâmplă asta. Ca să-i fie corpului mai ușor. Pentru că corpul este condus de aceste mecanisme subconștiente și conștiente. De cele mai multe ori de subconștient. Și atunci e nevoie să aduc în conștient, adică să înțeleg ce se întâmplă cu mine ca să-mi fie mai ușor să pot duce suferința asta. Fie ea emoțională, fie ea corporală. Bun. Spune-mi cum ai ajuns tu să faci astăzi terapii cu oamenii? Ce te-a împins? E o bună întrebare și îți mulțumesc că ai pus întrebarea asta. Am pornit de la dorința de a fi doamna învățătoare. Viața apoi m-am orientat, m-am dus către facultatea de psihologie, am urmat domeniul psihopedagogie, dar apoi viața m-a dus pe alte tărâmuri, pe alte, cum să le zic, alte trăiri Uh-huh. și în momentul în care am observat că ceva lipsește, m-am reîntors. Ceva lipsește? Ceva lipsește nu la nivel fizic. În viața mea de zi cu zi Ok. eram bine, sunt bine, dar părea a fi un gol. Lipsea ceva. Un sens. Nu ne referim la scop, ne referim la un element care să te facă să atingi scopul. Mai degrabă o stare lipsea. O stare de împlinire. Uh-huh. Și am pornit de la a căuta această stare și am ajuns aici. Am pornit de la dezvoltarea personală, m-am reîntors la ceea ce studiasem în facultate și am regăsit noi drumuri. Am găsit noi drumuri. Și viața m-a adus aici. Și ai umplut acel gol? Da. Ce lipsea? Împlinirea, starea de împlinire. Și starea de împlinire a venit din? Starea de împlinire a venit din găsirea sensului. Și care-i sensul? Găsirea echilibrului. Găsirea echilibrului ca și te referi la terapiile pe care le faci cu oamenii și îi ajuți pe ei sau găsirea echilibrului tău prin faptul că ți-ai găsit menirea asta de a face lucrul ăsta cu oamenii? Găsirea, în primul rând, găsirea împlinirii prin înțelegere. Aveam nevoie să înțeleg ce caut aici. Aici, în viața corpul ăsta, asta. în prezentul În corpul ăsta, cu mintea asta, cu gândurile astea. Ce caut aici cu comportamentele astea. Aveam nevoie să mă înțeleg pe mine. Căutându-mă pe mine, căutând starea mea de bine, am ajuns la o înțelegere pentru mine mult mai profundă. Dar cum s-a schimbat dinamica relațiilor, mai ales cu
persoanele în care ai investit emoțional după ce ai avut primul click și ai aflat care ți-e sensul în viață? Pot să zic că încă din adolescență am avut o deschidere față de oameni. Atunci nu-mi dădeam seama. O deschidere față de oameni, o energie care atrăgea oamenii în jurul meu. Și care mai târziu am descoperit că îi făcea să se deschidă în fața mea. Căutând sensul, căutând starea de împlinire, am cunoscut mult mai mulți oameni și am înțeles că în momentul în care eu mă regăsesc pe mine și îmi găsesc acest echilibru, care nu înseamnă a fi zen tot timpul sau a fi bine constant, ci înseamnă a lăsa emoția neplăcută, că de-aia fugim, sau a lăsa suferința să se producă acceptând-o. Foarte interesant. În momentul în care am ajuns eu la această înțelegere, și aș vrea să subliniez din nou, nu sunt într-un echilibru perfect și am descoperit eu miracolul universului, ci mă dezvolt și mă descoper în fiecare zi. Și în momentul în care am avut o înțelegere mai profundă, am conștientizat că mă pot folosi de acest dar, de a fi în prezența mai multor oameni, cu deschidere, făcând partea de psihoterapie sau intrând și în rolul de psihoterapeut. Rezonez cu tot ce ai spus și îți mulțumesc pentru asta. Este adevărat că mulți devenim observatori ai propriilor reacții, emoții. Și vreau să știu, dacă o emoție are în spate o informație dată de un program, de ce devin doar un observator al unui program care va rula în orice situație și nu mă dusesc cu program? Ca să poți să scoți programul, în primul rând trebuie să știi ce-i cu programul ăla. De asta ziceam că am căutat cunoaștere și informații mai departe. În primul rând trebuie să-ți dai seama că e un program. Pentru că sunt mulți oameni care nu își dau seama că rulează un program instalat din mica copilărie. Nu căutăm vinovați părinții, nu judecăm pe nimeni, ci doar observăm ce s-a întâmplat, ce s-a instalat în creierul meu. O să fac referire strict la mine, că e mai bine așa, fără să supăr pe nimeni. Să descoper întâi, să înțeleg întâi că este un program mental care se desfășoară în creierul meu, niște conexiuni neuronale care creează un anumit tipar mental, corpul răspunde la acest tipar, adică la această comandă, în ghilimele, pe care o dă subconștientul, și e nevoie să observ tot ansamblul ăsta, ca apoi să pot schimba programul. Schimbarea programului nu vine instant pocnind din degete sau nu vine din momentul în care ai conștientizat că ai un program și care e programul. Poți să-ți petreci ceva ani în terapie sau în dezvoltare personală sau în căutări, ca mai apoi să descoperi care e programul care rulează în subconștientul tău. Bun, îți mulțumesc. Aș vrea să știu până unde poate face față, din punctul tău de vedere, psihoterapia în aha-urile oamenilor. Atingem un subiect controversat aici. Dacă îți pui părerea, fără să diminuăm o sursă sau ceva? Pot să-mi spun părerea. E nevoie de psihoterapie, dar n-aș vrea să devină oamenii dependenți de terapie, de psihoterapie. De nimic. De nimic. De nimic. Există multe posibilități de a-ți găsi echilibrul, nu doar prin terapie. Într-adevăr, ce aduce psihoterapia aduce o scurtare a acestui proces de dezvoltare. Scurtează într-adevăr foarte mult timpul,
Scurtează, adică de fapt ne oferă mai mult timp de a trăi în acel echilibru pe care îl căutăm, dar sunt multe alte tehnici. Sportul ne ajută foarte mult. Credința? Credința, nu e cea din urmă, din nou aduc perspectiva mea, uite, o să dezvălui ceva. Te rog. Vin de la Focșani. Setând GPS-ul, am constatat că aș ajunge mai devreme cu o oră. Sunt obișnuită cu plecările, deci știu cam despre ce e vorba. Deci, în mintea mea am calculat rapid o oră. Ce am de făcut o oră? Pot să stau să-l aștept pe Mădălin în fața sediului sau pot să merg pe o cărare care deja se pare că a devenit cunoscută la Mănăstirea Ghighiu. Repoziționat GPS-ul, am văzut că aveam distanță de timp 30 de minute, m-am oprit la Mănăstirea Ghighiu, doar m-am conectat și mi-am văzut de drum și am venit aici. Deci, mă întorc la întrebarea ta. Pentru mine credința merge mână în mână cu terapia sau cu dezvoltarea personală sau cu evoluția. Dar nu toți oamenii gândesc așa. Da, și e normal să nu rezoneze, exact. nu? Eu aduc perspectiva mea. Credința are legătură cu ceea ce spuneam la început, cu sufletul. Credința pentru mine este cea care mă ajută să-mi aud sufletul. Psihoterapia este cea care mă ajută să-mi ascult mai bine mintea, mai bine, mai cu sens. Mintea și corpul. Foarte frumos. În primul rând că te felicit că înainte de a ajunge la podcast ai fost la mănăstire și te felicit pentru asta. Am observat, strict părerea mea, că în programele de vindecare a copilului interior se aduce în discuție și vindecarea relației cu părinții. Dau un exemplu, cu mama. Este strict părerea mea și strict ce am observat eu. În a mă pune să rezolv ceva involuntar, subconștientul meu va crede că eu sunt într-un conflict. E doar părerea mea? Te rog să-mi spui tu. Da, depinde ce înțelege fiecare prin rezolvare. Unii înțeleg prin rezolvare a se duce direct la mama și a-i spune, știi, m-a enervat sau m-a deranjat ce mi-ai făcut în copilărie. Nu e o rezolvare, pentru că mama are și ea, la fel ca și mine, tiparele ei de gândire, comportamentele, emoțiile, stările ei. Alții înțeleg rezolvare prin a sta și a medita la tot ceea ce s-a întâmplat și a elibera în meditație tot ce au gândit, că au dobândit din relația cu mama. Din perspectiva mea, a vindeca relația cu mama sau a vindeca copilul interior este despre a descoperi care sunt tiparele mentale și comportamentale pe care le moștenesc de la mama și să le schimb. Pe mine mă interesează de ce funcționează această comunicare pe joasă frecvență, în vibrații joase ale cuvintelor, pentru că vindecă relația poate să fie înlocuită foarte ușor de dă sens relației, însă interesant este că această societate a început să comunice foarte ușor. Când spun ușor, mă refer la cauză-efect ca și interacțiune instant. Am putut să clicăm dacă bârfim pe cineva sau vorbim despre o nenorocire, vibrație așa, și foarte greu ajungem să rezonăm când vine vorba de un subiect de înaltă vibrație. Pentru că suntem obișnuiți să funcționăm pe vibrație joasă, pornind de la mediul restrâns, extern, adică familia, pornind de la mediul mai amplu, adică societatea. Zâmbesc pentru că eu cred
că dacă terapeuții ar face invitații prin cuvinte înalte, s-ar putea să nu mai aibă cui, pentru că un om care rezonează cu o prezentare înaltă, el nu știu dacă mai are nevoie de acea terapie, pentru că deja și-a descoperit niște elemente în el. Așa este. Doar că e nevoie să înțelegem că noi avem acele tipare mentale. Noi avem acele conexiuni neuronale formate din mica copilărie. Nu trebuie să le ignorăm. Nu înseamnă că suntem bolnavi, apropo de vindecare. Când pronunți cuvântul vindecare, te duce imediat cu gândul că ai ceva, ai o boală. Trebuie să te vindeci. Nu suntem bolnavi. Avem doar niște conexiuni neuronale care emit anumite gânduri, stări în corp și urmează anumite comportamente. Deci noi nu trebuie să ne vindecăm. Noi trebuie să ne transformăm. Nu e de vină mama, nu e de vină tata, ci este un întreg ansamblu, dacă vrei să ne raportăm și la suflet. Adică Întotdeauna vreau să mă raportez la suflet. Mama și tata au rolul lor în misiunea sufletului meu pe acest pământ. Sună un pic ciudat, e ca și cum ar trebui obligatoriu să trăiesc suferința din familia de bază ca mai apoi să-mi găsesc misiunea. Sună un pic ciudat, dar și dacă ne-am raportat altfel, tot nu se schimbă lucrurile. Adică cu toții avem o mamă și un tată, cu toții așa funcționează creierul, toți avem conexiuni neuronale formate încă de atunci, încă din uterul mamei. Creierul nostru primește niște informații. Corpul nostru primește niște informații. Cumva, în momentul în care nu avem un sens în viață, ne ducem să vindecăm crezând că ăsta e motivul pentru care nu avem un sens în viață, și în momentul în care avem un sens în viață, vom înțelege utilitatea și contribuția acestor părinți cărora ar trebui să le fim recunoscători de fiecare dată, exact pentru ceea ce au făcut, pentru că noi suntem răspunsul direct la contribuția lor. Exact. Deci, nu pot în primul rând, nu pot să fiu recunoscătoare pentru ceva până nu conștientizez că am acel ceva. Și aici e nevoie de educație și de informație, de cunoaștere. Am nevoie de educație și de informații ca să observ și să înțeleg că tot ceea ce am îmi este folositor. Inclusiv, poate să-mi sară unii în cap, inclusiv suferințele din copilărie sunt folositoare. De ce ți-ar sări cineva în cap? Ei n-au avut copilărie? Ba da. Să zică, Mihaela, eu m-am născut la 20 de ani, nu știu despre ce vorbești. Sună ciudat dacă am spune, ar suna ciudat dacă am spune că fiecare traumă are un sens, pentru că sunt oameni care au trăit suferințe foarte, foarte mari și ar fi foarte greu de înțeles cum poate un copil, un suflet, un om să treacă prin acele suferințe extreme. E foarte greu să spui că da, trauma are un sens în viața mea. Dar tocmai că dacă găsești răspuns la această întrebare dificilă, care este sensul, ce beneficii a venit acest eveniment, s-ar putea să scurtezi foarte mult calea ședințelor de terapie. Scurtez foarte mult pentru că apare acceptarea. Acceptarea produce un declic în creier. Practic, acceptarea e privirea cu... Eu folosesc cuvântul smerenie. Privirea cu smerenie a ceea ce este acest întreg. Suflet, corp și creier. În momentul în care accept, eu las divinitatea să se manifeste prin mine. Chiar dacă n-aș lăsa-o, tot se manifestă. Nu ține de mine. Dar e mult mai ușor când apare acceptarea. Îți mulțumesc. Am observat... Ți-am adus mingea la fileu. Îți mulțumesc. Mă voi duce într-o altă direcție acum. Nu o să profit de această ocazie, însă vreau să spun așa.
că am observat oameni care sunt buni observatori la rândul lor, însă în momentul în care intră într-o relație, ajung să se folosească de observație inclusiv în a corecta tot ce ține de partener și cu ce bagaj vine acel partener. Până unde putem să folosim noi observația? Care este raza noastră? Putem să folosim observația cu condiția să nu încălcăm teritoriul celuilalt. Adică eu pot să te observ pe tine, dar nu am dreptul să fac nicio modificare la tine. Deși, când suntem în relație, încălcăm spațiul celuilalt. De ce să nu recunoaștem? Că apar tiparele vechi neuronale sau apar comportamentele vechi pe care le-am văzut în familia de bază și intrăm în conflict, fie cu partenerul, fie cu prietenul, prietena, că relația e orice fel de relație, nu neapărat relație de cuplu. Facem asta. Suntem mai buni observatori pentru celălalt decât pentru noi înșine. Și în momentul în care încălcăm teritoriul celuilalt, încălcăm limita celuilalt, de fapt, intru în niște tipare comportamentale sau de gândire ale mele. Și ar trebui să mă observ. Și are legătură tot cu echilibrul. Echilibrul nu înseamnă, mă întorc puțin la întrebarea de la început, nu înseamnă doar să observ ce simt eu în relație cu mine, ci să observ ce simt, ce gândesc, cum mă comport în relație cu celălalt. Sau și cu celălalt, și cu oamenii din jur, și cu societatea, și cu tot mediul. Cum mă raportez și la ceilalți. Conflictul se întâmplă de multe ori în lumea noastră, așa cum spun ei, că există un motiv declanșator. De fapt, eu cred că acest conflict apare pentru că este un program al conflictului și devenind observatori înțelegem subcategorii ale programului care îl compun. Da, dacă te referi la un program al conflictului ca văzut, înregistrat, dobândit din viața mea, din copilărie, da. Nu mă duc în discuții despre vieți anterioare, că nu e momentul acum, ne-am întinde foarte mult. Dar da, putem avea un program al conflictului, pentru că așa au funcționat părinții noștri în relație cu noi sau în relație cu ei înșiși, în relația lor de cuplu. E un tipar al conflictului pe care l-am văzut, nu doar l-am văzut, l-am simțit în corp. Creierul meu și corpul meu răspund în această manieră. Din cauza acelor conexiuni neuronale formate pe baza a ceea ce am trăit în copilărie. Asta înseamnă că folosim programul conflictului din loialitate sau totuși este o formă de apărare a unui sistem de valori existent? Aparent pornim ca un sistem de apărare, dar putem descoperi că este o formă de loialitate față de părinții noștri. Acest program de conflict, da. Spunând toate aceste informații aici, nu devin prea multe de rezolvat? Nu, pentru că nu dacă înțelegem că sensul, pe lângă am descoperit sensul în viață, sensul meu ca suflet aici este să accept tot ceea ce se întâmplă cu creierul și corpul meu și că din acceptare apare transformarea. Foarte fain și mă bucur că împreună cu tine putem să lăsăm informațiile astea aici, care vin în etape 1, 2, 3, nici nu contează nivelul pentru fiecare, vin să aducă o mică scânteie de conștientizare în mintea fiecăruia. A venit un membru al familiei, a spus, a venit un alt membru al familiei, a spus, a venit un alt...
Dar îți spun atât de mulți încât e timpul să pui acolo un strop de conștientizare. Mihaela, spune-mi, te rog frumos, având în vedere că trăim într-o dinamică nouă cu privire la tot ce înseamnă mediul social, pe rețelele de socializare, am observat foarte multe măști și foarte puțini oameni. Cât de mult contribuie măștile la a ne face noi real o părere despre viața și societatea în care trăim? În primul rând aș vrea să nu venim cu judecată față de aceste măști. Toți ne punem măști, toți jucăm niște roluri. În spatele măștii sau rolului este un suflet, Corect. un corp și un creier care a fost sau este încă în suferință. Corect. Unii oameni pot conștientiza suferința, o pot transforma și pot juca în continuare rolul sau pot purta în continuare masca din obișnuință. La nivel energetic, eu pot să înțeleg, eu nu pot vedea durerea în spatele unei măști, dar din punct de vedere energetic eu mă conectez, pentru că totul este interconectat, mă conectez cu zona energetică și cu informația ta de durere și șansele ca eu să intru în ea, să creez un fir cu ea sunt foarte mari? Da, sunt foarte mari, dar e nevoie ca eu să devin conștient de cât din mine este suferință, cât din celălalt este suferință. Da, înțeleg. Cât de mult mă alimentez eu o durere? Sau? Exact. Pentru că este foarte posibil ca având, o să folosesc la general, un anumit tipar al victimei, pot să cred că ceva din energia celuilalt mă face pe mine să sufăr, dar nu văd ce din energia mea mă face pe mine să sufăr. Mihaela, spune-mi, te rog frumos, dacă ai observat că oamenii care încep să lucreze cu ei devin tot mai singuratici sau le este mai greu să-și găsească un partener? Ai observat acest lucru? Da, am observat acest lucru. Așa este. Cred că ai punctat bucățica vulnerabilă a dezvoltării personale în momentul în care începem să ne căutăm, începem să ne observăm, să ne descoperim și să ne vindecăm în ghilimele, începem să nu-i mai acceptăm pe ceilalți din jur, nu așa cum îi acceptam înainte. Și începem să punem etichete, începem să judecăm și începem să căutăm oameni care s-au căutat și redescoperit. Adică oameni care emit oarecum aceeași vibrație asemănătoare cu a noastră. Nu neapărat apare singurătatea, dar poate apărea separarea de alți oameni care au fost în viața noastră până la momentul redescoperirii. Și atunci din afară poate părea că cel care își găsește sensul sau cel care se, nu știu, dezvoltă sau cel care se găsește echilibrul pare mai singuratic. Poate să-i fie într-adevăr un pic mai bine să stea mai mult singur, dar eu cred că în realitate nu este singur, ci este cu alți oameni de aceeași energie sau cu care au aceeași energie. Dacă societatea îi vede ca fiind singuratici, asta nu înseamnă că într-adevăr așa este. Exact. Și poate că din poziția aceea de singuratic, între ghilimele, tocmai din acea poziție poate fi util unei lumi mai mari. Da, pentru că poate
observa, făcând un pas în spate, poate observa, analiza, recadra diferit lumea înconjurătoare și poate căpăta în acea singurătate mai mult echilibru, despre care mă întorc chiar la echilibru, e singurul cuvânt care... De cât timp faci tu terapii cu oamenii? De aproximativ 6 ani. De 6 ani. Spune-mi, te rog frumos, în acești 6 ani ai observat ca oamenii în masă să răspundă la anumite programe și deja să nu mai existe problema aia? Dau un exemplu. Înainte, violența domestică, când își bătea bărbatul soția, nu era considerată ca fiind violență domestică, era o normalitate. În zilele noastre, nu doar că s-au diminuat, dar nu mai există mai deloc comparativ cu cât de des existau înainte astfel de conflicte. Deci cumva societatea s-a învățat, s-a dus undeva. Ai observat în acești ani că societatea la nivel colectiv a rezolvat o problemă fără să mai vină în cabinet? Acum vorbește femeia din mine. Să știi că problema nu este rezolvată. Ok. În totalitate, nu? În totalitate și recunosc că nu cred că va fi rezolvată. Vorbim strict pe tema asta, a violenței domestice. Pe care am dat eu ca exemplu? Da. Capătă alte forme. Bun, înțeleg de ce spui asta. Capătă alte forme. Vorbim despre violența domestică, dar e valabil pentru orice problemă socială sau situație socială. Va căpăta tot timpul alte forme. Nu mai vorbim de violența domestică ca pe vremuri, când exista agresivitatea fizică, dar există altfel de agresivitate, altfel de abuz. Există în continuare agresivitatea fizică și la cote alarmante, dar există abuzul emoțional. Foarte mult. Să nu arătăm cu degetul, așa cum ne-ai obișnuit, și să înțelegem că deja în momentul în care se manifestă abuzul sub orice formă a sa, deja s-a trecut pragul de, nu știu, cronicizare. Da, așa este. Și aici, când vorbim de abuz, e nevoie din nou să observăm. Pentru că dacă ne ducem în extrema cealaltă, avem foarte multă informație la îndemână. Putem să observăm sau putem să etichetăm abuzul și o simplă înjurătură în trafic. Nu e neapărat abuz o simplă înjurătură în trafic când cineva dă geamul jos și te înjură că ai parcat greșit sau... Dar, adică e nevoie să nu ne ducem în extrema cealaltă, să considerăm abuz orice formă de manifestare a celuilalt. Cumva reflectă vulnerabilitatea din fiecare. Da, exact. Și ne întoarcem din nou la auto-observare. E nevoie să observ ce înseamnă pentru mine abuzul. Da. Poate să însemne pentru mine o înjurătură în trafic un abuz. E nevoie să văd ce fac eu cu asta. De asta ziceam, capătă alte dimensiuni. Avem atât de mult acces la informație, încât este posibil, cum zicea unul dintre preoți, este posibil să ne smintim. Și e nevoie să observăm ce face celălalt și mie mi încalcă limitele, dar e nevoie să observ să nu mă duc în extrema cealaltă. Să-l judec eu pe celălalt, să-i aduc situații neplăcute sau corecție, cum spuneai mai devreme, și să încalc și eu la rândul meu limitele lui, adică să devin eu însămi un abuzator. Tot așa un părinte spunea că cea mai puternică unealtă pe care o poți folosi este iertarea. Da, așa este, doar că și până la iertare e cale lungă. Spune-mi, te rog frumos, Mihaela, dacă ai observat un proces lung în lucru cu oamenii, unde ei pun așa bariere și devin rigizi, când aud că e necesar să se ierte ei pe ei în primul rând. Da, pentru că tuturor ne este mai ușor să arătăm cu degetul. Să îl facem pe celălalt vinovat de suferința noastră.
ne este mult mai greu să ne observăm greșeala noastră și în același timp să înțelegem că greșeala pe care am făcut-o nu e neapărat o greșeală, ci este un comportament destructiv, de multe ori, pe care l-am învățat, însușit, dobândit, copiat, implementat din mica copilărie. Adică n-aș vrea să percepem greșeala ca pe ceva care obligatoriu să aducă o pedeapsă. Ai greșit, ești pedepsit. Pentru că, din nou, vorbeai de cuvintele cu vibrație joasă. Și greșeala, cuvântul greșeală pentru mine e cu vibrație joasă. Pentru că, inevitabil, suntem atât de obișnuiți cu alăturarea celor două cuvinte, greșeală, pedeapsă, încât ne duce cu gândul la ceva negativ. Nu e greșeală. E un comportament pe care l-ai avut din cauza unor tipare mentale, unor conexiuni neuronale pe care le-ai construit în mica copilărie, raportându-te la ce ai văzut, la mediul familiei. Am o întrebare din spațiu, doar că vreau să dau și un pic de context, și anume, așa cum vorbeam de greșeală, care are la bază dualitatea, și asta cumva ar fi un program sau un alt program al minții, că e utilă dualitatea, mergând pe ideea de program al dualității, am observat în tabloide știrile care răsună cel mai mult. Un mare bogătan de 80 de ani a găsit dragostea lui cea mai mare, o femeie în vârstă de 24. Doamna de 24 de ani spune, dă interviu, el este visul meu de marea mea iubire. Spune-mi părerea ta. Nu e vorba de judecată? Nu. Mă refer strict la acel program de dualitate. E bine sau rău? Eu nu mă duc în judecată, deși suntem obișnuiți să facem asta. Nu mă duc în judecată pentru că am devenit eu înțeleaptă și am foarte multă cunoaștere. Nu mă mai duc în judecată pentru că înțeleg că în spate este altceva. În spatele acestei relații sunt niște nevoi neîmplinite ale fiecăruia. Da, putem să venim cu judecata și să spunem diverse. Având în vedere că noi nu deținem un adevăr absolut, s-ar putea ca acele două suflete să fie atât de evoluate încât să poată percepe și să înțeleagă lucruri pe care eu nu mi este permis să le înțeleg sau nu am capacitatea? Dacă ne referim strict la latura umană, sunt aceste nevoi care nu au fost împlinite nici în perioada copilăriei, nici mai târziu. Niciunul dintre cei doi n-au știut cum altfel să-și împlinească acele nevoi și au găsit calea asta. Dacă ne ducem în latura spirituală, da, putem face un pas în spate și să acceptăm ideea că sunt două suflete care au avut nevoie să se întâlnească în aceste două corpuri. Interesant e de ce ne deranjează pe noi în comentarii. Pentru că ne ducem în tiparul social de judecată. Că e greșit. Da, poate la un moment dat se va dovedi că nu este relația cea mai potrivită. Da. Cum putem noi opri asta? Mihaela, spune-mi, te rog frumos, unde te găsesc oamenii și care sunt beneficiile pe care ei le obțin în urma lucrului cu tine? Mă pot găsi pe rețelele de socializare, pe Instagram și pe Facebook, pe site-ul personal, mihaelacara.com. Așa este site-ul și pe rețelele sociale? mihaelacara.com, iar pe Facebook și pe Instagram Alina Mihaela Cara, pentru că mai am un nume, Alina. Bun.
în cabinet, în spațiul online, în evenimentele pe care le organizez. Apropo de evenimente, facem un eveniment tare frumos la Focșani, conversații psihologice la muzeu, în care aducem partea de psihoeducație mai aproape de oameni, de data asta nu online, ci live, într-un spațiu încărcat de artă. Conceptul a plecat de la niște colegi de ale mele din Buzău și acum se întinde în toată țara. E o analogie acolo sau este un spațiu care susține subiectul? Este un spațiu care susține subiectul. Da, și este un eveniment pe care îl facem la Focșani odată la 2 luni. Deci la 2 luni La aveți 2 acest luni eveniment? avem acest eveniment și dezbatem diferite teme. Avem invitați, sunt împreună cu alte 3 colege și prietene de ale mele, fiecare își aduce propriul invitat și acum suntem în desfășurare în Focșani, dar suntem și în Buzău și în Brașov, urmează în București. Toate aceste întâlniri se desfășoară la muzeu. Aducem oamenii mai aproape de artă, dar și mai aproape de psihologie. La orice muzeu? La orice muzeu, depinde de fiecare. Noi ne ocupăm de Focșani, colegele mele se ocupă de Buzău, celelalte de la Brașov, de Eu te-am Brașov. întrebat în ideea în care există muzeul Antipa, unde stai printre animăluțe de mult timp și nu doar, și poate că există un muzeu de istorie, unde încărcăturile au o valoare foarte mare, dar doar că sunt diferite și mă gândeam dacă există un spațiu specific care să susțină subiectele voastre. Nu am căutat un spațiu specific care să fie, nu știu, energetic asortat sau care să rezoneze energetic cu ceea ce vorbim noi, ceea ce discutăm noi, dar lăsăm puțin la voia întâmplării și vedem ce muzeu ne susține aceste evenimente. Și atunci putem să, cum îmi place mie să zic, căutăm printre semne, să vedem care e sensul, apropo de sensuri. Important este să ajungem cât mai aproape de oameni și în evenimente live. Întorcându-mă un pic, ai spus că terapiile le faci la cabinet. Da. Asta unde? În Focșani, la cabinet, dar și în cabinetul online, în cabinetul virtual. Bun. Acum, pentru că oamenii toți s-au uitat la această emisiune, când să ia legătura cu tine? De ce să ia legătura cu tine? Bună întrebare. De ce să ia legătura cu mine? Dacă au nevoie de un ghid, nu un terapeut, un ghid care să le arate cum să fie mai ușoară viața, îi aștept să mă contacteze. După, în funcție Pe Messenger, pe Instagram în prima fază și apoi, sau pe site, că se pot conecta direct pe site prin e-mail și îmi pot lăsa mesaj. Dar este foarte important ca fiecare ascultător să înțeleagă că terapeutul nu te ia de mânuță și te sfătuiește ce pas să faci. Terapeutul te însoțește și îți arată ce este în tine, ce resurse poți descoperi, astfel încât tu să-ți găsești pașii tăi. Terapeutul nu dă sfaturi, nu îți arată calea, ci te ajută să te observi ca tu să găsești calea ta. Dacă ți-ar arăta calea, nu s-ar mai numi terapeut? Că până la urmă ai zis ghid. Ghid, da, dacă ți-ar arăta calea, este posibil din ego-ul psihoterapeutului să te ducă pe o cale greșită. Păi cum? Și eu dacă îți spun, vai, da, ce frumos să faci aranjamentele astea florale, de ce nu-ți faci o florărie de paper flower, nu știu? Pentru că cred că te-ai simți formidabil acolo, având în vedere că văd cât suflet pui în aceste aranjamente. Asta poate fi o sugestie. Ok. Dar eu trebuie să observ în mine
ce-mi trezește sugestia ta. Ok. Dacă sunt pregătită să fac asta, nu pun partea materială. Dacă sunt pregătită emoțional să fac asta, pot lua sugestia ta și mă pot gândi mai serios la ea. Care e resursa pe care o dă un terapeut real? În primul rând, resursele exterioare sau resursele externe care sunt la îndemână într-un mod foarte facil, ușor de... O cafea poate să fie resursa pentru cineva, pentru mine este. Resursele externe, dar și resursele interne. Resursele interne, una dintre ele poate să fie capacitatea de a sta cu emoția. Am înțeles, foarte interesant. Mihaela, îți mulțumesc. Aduc aminte de o resursă internă pe care o avem toți. Respirația. Îți mulțumesc pentru că ai lăsat aceste informații aici și mă bucur că faci acele evenimente în muzee, pentru că energia reală în întâlnirile cu oamenii nu poate fi comparată niciodată cu cea Așa din este. online, chiar dacă în continuare vă recunoaștem pe toți cei care ne urmăriți de fiecare dată și vă mulțumim și asta pentru noi, să știți că contribuie la un sens mai sigur, Da. mai mare. Bun. Mihaela, îți mulțumesc. Mulțumesc și eu. Dragilor, vă mulțumim și vouă că ați stat până la final și că ne-ați ascultat. În continuare, vă recunosc pe toți cei care ați decis să deveniți membri, susținători, sponsori sau VIP ai canalului Podcast pentru Suflete. Eu sunt Mădălin Dumitru, vă mulțumesc pentru atenție, pe curând!